Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Lucky Block. Ups, chestia astea l-am luat mapa de Lucky Block-uri și mi-a dat cu tot cu Lucky Block-uri. Vreme doar să pun Lucky Block-uri. Noroc? Da, văd ce noroc. Holy! Ești time. Dai. Am chat-ul să fac să înțelegem, nu? Cum să nu l-am? Că aici o comandă. Always day. Gata, hai. Și am revenit. Blu! Eram pe o pisică. Aoleu, câte oi sunt aici. Uiți. Asta chiar n-am ce să le fac. Așa muriți. Ce faceți voi juca și voi la Lucky Block? De aici. Ce noroc. Nu în față. Mă, n-avea și noroc cu o sabie, vreo ceva, vreo armură. Asta era tot, eram pe o găină de data asta. Ce limpo? M-am prins, ce vreau să zică. Oh, yeah! Mai bine mi las în Ender Chest. Stai că am uitat să pun. Că am de revenit, am pus Ender Chest-uri. Nu. Ce bine că am de-asta din aer. Armură. Doamne. Ce e aici? Boți încantați. Oh, yeah! De ce am chip inventory? Nu știu. Să pun asta înapoi. Da, la mine. La mine este normal. Am rămâne doar armura. LOL. Iar șoi. Nether Star. Și asta a fost episodul. Da. Și să mă bat. Mare.
Ia, hai să facem și al doilea mod, doar simplu. Fără am o dată. Vedem cum a fost. Cum era. Că l-am încercat pe asta. Îl spart pe Lucky Block-uri. Come on, de ce nu-mi dă? Că mi-ai făcut unul și îmi dădea. Ăla că am avut noroc, îmi dădea numai arme. Da. Da, uite. Da, să aștept. Mănânc golden apple de foame. Că mi-l lasă Sami. Mănânc mereu pe de foame. Și acum și cine facem de el. Și așa avem prea multe. Haide! Eu am fost Denis și